Vrei ca abundența să intre în viața ta? Această vrajă este pentru tine și ai nevoie doar de lucruri pe care deja le ai în casă. Ai nevoie de scorțișoară pentru a deschide drumuri, zahăr pentru a atrage dulcele și binele, o bancnotă sau o monedă pentru a te conecta cu energia banilor, o lumânare albă sau verde pentru a-ți lumina intenția și o farfurie albă pentru a concentra energia pură a vrășii. Aprinde lumânarea și ține banii între mâini. Vizualizează-ți viața plină de abundență, împlinită, fără frică. Presară mai întâi scorțișoara, spunând: fie ca forța abundenței să se dezlănțuie, fie ca aurul să curgă spre mine, ca râuri invizibile care nu se opresc niciodată. Apoi presară zahărul, cu o voce calmă și puternică. Fie ca dulceața să vină la mine, fie ca prosperitatea să mă înconjoare, precum mierea atrage albinele, tot ceea ce este bun să fie al meu. Lasă farfuria lângă lumânare până se consumă complet. Apoi, pune bani în portofel sau în poșetă, ca talisman al prosperității. Îți recomand să faci ritualul joi seara, între ora 19 și ora 22. Este ziua lui Jupiter, planeta asociată cu abundența și prosperitatea, iar energia nopții este misterioasă și expansivă, o perfectă pentru a amplifica vraja. Amintește-ți, ambianța, energia spațiului și concentrarea ta sunt cele mai importante în orice ritual. Asigură-te că ești în liniște, fără distrageri. Comentează accept abundența dacă vei face ritualul. Distribuie cuiva care are nevoie de un mic ajutor magic. Fie ca prosperitatea să-ți bată la ușă și să rămână. Aceasta este naturalizat de Brujas. Abonează-te, dă like și distribuie. Te aștept la următorul ritual.